Bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft. Așa, astăzi o să mai filmăm și o să filmăm prima dată pe canalul meu niște Minecraft. Bine. Glumeam, de fapt nu-i Minecraft. Craft and Building. Vedeți, sunt pe Bedrock, pentru că pe Java nu are așa multe chestii. Astăzi o să încercăm și două moduri și niște mizuri. Voice Bounce Add-on o să încercăm astăzi. O să punem pe original textură, pentru că, nu știu, dar e mai urâtă cea care ți-a de la început. O să-i dăm pe loading, pe fail world și o să încercăm săbile pe diferiți mobi. Și vedeți că așa. Acum vedeți aici avem două săbi. Asta de 30, asta 160. Așa încercăm pe asta 30. Și o să încercăm cu Enderman. Enderman pe ea. Unde-i, mă? Mă, nu mai fugi. Cred că-l doare pe sărac. Unde n-ai pas să duce, mă, ăsta? Nu, frate. Două bucăți. Hai bine să încercăm un... Ui. De scheleton. Iron. And o să luăm Ender Dragon, nu? Asta. Să luăm capul de schelete. Hai să vedem. I-a dat un hit. Și pasă la 4 hituri. Acum o să spunem uite. Hai să vedem. Mamă, deja i-am dat niște bucăți. Dar să ne știți că o să fie mai puternică decât aceasta. Gata, l-am bătut. Am liniștit. Da, l-am omorât. Mai întâi să batem și cum acum foarte nu să-l batem. Eu vreau să mergem la dragon. L-am bătut și pe acesta. Acum o să mergem la dragon. Să vedem ce mai face el. Mergem la dragon. Stai așa că am pus asta greșit. Ochiurile. Bum bum bum. Bum bum bum. Bum bum bum. Ce-i, mă, n-am mers? Alo. Cred că m-am pus bine. Doamne, sparați acolo de oardă. Nu să-mi spuneți pe oardă. Cred că așa trebuie.
Oricum o să fac așa ca să ne mergem mai rapid. Uite că gata, acum merg. Mergem cu această sabie la dragon. Mergem să spargem cristalele. Bam, primul. Stai așa, dragonule. Ce-mi place să fac. Hai să batem dragon. Hai, dragon. Alo. A fugit. Dar el nu scapă. Tu poți să încercăm și celălalt mod. Un item care ți-l pui tu pe o mână și nu știu ce. E tot un fel de armă de dată. Eu zic că o să fie mai slab decât de acestea două. Sau poate... Nu. Bine, mă gândesc că nu o să dea mai mult de 160 de meci. Că e o grămadă. Îți dai seama să dai atât de damage? Uite că l-am văzut. Deci face așa. Noi nu o să ne mergem. Pentru că o să luăm sabia de... It's so easy. O să spun și YouTube. L-am bătut. Da, 2 bucăți le-am bătut. Am murit și un Enderman. RIP. RIP Enderman în comentarii. 4 bucăți și mort. Cred cum să spunem dragon. În caz dacă nu știați să spuneți dragonul, dar nu știu cine ar vrea să-l spuneți iar, puneți niște cristaluri, așa, o să trebuiască să le puneți cum le pune și vedeți că acum o să spuneți dragon, o să trebuiască să aștepte și o să-și aprindă cristalele înapoi. Dar tu poți face asta chiar și fără ouă de dragon. Mi se pare că acele end cristaluri au dispărut. Bă, măcar ai rămas cu ou de dragon. Mamă, cât de damage îi dau. Fugi pe el, fugi pe el. Fugi pe el, fugi pe el. Lasă că nu scape el cu una cu două. Asta dă curajos, mă, că mă poate bate el pe mine.
O, l-am bătut. Deci da. L-am bătut. Și avem și niște entități noi. Să-i dau așa skip. Avem niște entități foarte noi. Adică nu noi, pentru că nu există Minecraft. Dar o să le vedem. Mergem aici la ouă. Așa, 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 așa. Aceasta este prima entitate. Este roșie. Asta e a doua. Mamă, ăștia sunt eu la bătaie. A treia. A patra. A cincea. A șasea. A șaptea. A opta și a noua. Asta e, da, identitate. Cât identitatea, frate. E mai mare decât... Aoleu. Asta e și de pe acest server. O să intrăm înseamnă tot pe creativ. Da. Dezactivăm. Și asta. Ne-am activat. Sper că l-am activat. Că dacă nu target. Nu uitați să apăsați butonul de like. Sper că se face și niște abonați. Nu neapărat să ajungem la 100 sau 10. La 50. Da. N-a băgat nicio armă. Da, v-am să vă zic că o să încercăm și... Da, îmi pare rău. Cam acesta a fost episodul de azi. Nu știu de ce mi-ai turanit, dar nu contează. Nu uitați să apăsați pe butonul de like. Eu am fost Antonio și v-am pupat. Pa!